Știi că este o selecție din colecția ei care este destul de mare, cu multe piese. Noi am ales astăzi, să zicem, cele mai reprezentative piese, cu foarte multă culoare, dar sunt și culori neutre până la urmă. Aici avem o ținută ce poate fi purtată ușor pe stradă, că tocmai ce vorbeam de moda străzii. Da, un bomber oversize, o bomber jacket, o bluză vaporosă cu volane, foarte lejeră și cred că foarte confortabilă pentru femeie, pentru căldura așa că avem acum. Pantaloni cu pantaloni la fel, foarte subțire, dar se vede ca piele. Textura ca de piele, însă materialul este foarte subțire. Da. Și la fel stretch, ca să fie ușor pentru portare, a fi portată, și pe modele așa frumoase este superb. Da, să vede.